Am ridicat mașina în poziția off-road și ceva, dacă vă uitați la roata asta cam cum stă versus asta. Înțeleg că ele stau așa, că e ridicată în off-road, dar parcă e cam cocoșat așa. Aici este avea un 25, poate și mai bine de centimetri. Pe spate, clar e mai jos față de aici. Dubios.